Sunt ore decisive pentru războiul din Israel și nu e o metaforă. Anthony Blinken, șeful diplomației americane, s-a întors la Tel Aviv după ce a efectuat un turneu în 6 țări din Orientul Apropiat, după ce a stat de vorbă și a luat tensiunea după discuțiile cu liderii pe care le-a avut în Orientul Apropiat. Întâlnirea aceasta este catalogată ca fiind o întâlnire de urgență. Astăzi, știți bine, Benjamin Netanyahu a dat un comunicat în care a dezmințit existența unui armistițiu încheiat între Statele Unite, Egipt și Israel pe tema eliberării sau, mă rog, a evacuării cetățenilor, civililor aflați în Gaza. Ne întrebăm de ce a fost nevoie de acest comunicat, de ce a fost nevoie de această dezmințire. Ne întrebăm de asemenea ce ține în loc, ce a ținut în loc ofensiva israeliană, ofensiva terestră pe care ar fi trebuit, după cum spuneau ei, să o lanseze deja. Sunt avertismente tot mai clare, mai răspicate din partea Statelor Unite. Joe Biden spune ar fi o mare greșeală dacă ar avea loc o invazie terestră armată israeliene în fâșia Gaza acum. De asemenea, sunt oficiali americani care atrag atenția în legătură cu atitudinea Iranului, care spune, veți invada fâșia Gaza, suntem gata să acționăm acum. Deci, se face în momentul acesta se face o analiză la nivelul cel mai înalt și probabil că vom avea declarații de presă după întâlnirea dintre Benjamin Netanyahu și Anthony Blinken, care are loc acum. Vom transmite acele declarații de presă. Până atunci, Hamas spune că sunt aproape 100, de fapt 200 de ostatici pe care îi deține, 199 de persoane. Aceasta este și cifra pe care o confirmă autoritățile israeliene. Strigătul de disperare al românilor aflați în fâșia Gaza, peste 200 de români, 230 sau poate chiar mai mult, Ministerul Român de Externe spune că este în dialog cu acești oameni, dar nu prea are ce să răspundă pentru moment, fiindcă este închisă partea de frontieră pe unde ar putea ieși. Le mulțumesc foarte mult invitațiilor mei de la această oră. Este în legătură cu noi fostul ministru al apărării, domnul Ioan Mircea Pașcu. Bună ziua, domnule Pașcu, mulțumesc mult pentru prezență. Română. Îl salut și îi mulțumesc mult fostului diplomat, analistul de politică externă, Dorin Popescu. Bună ziua, domnule Popescu, vă mulțumesc. Bună ziua, eu vă mulțumesc foarte mult pentru invitație. Domnule Pașcu, ne uităm cu un ochi la oamenii care vor să părăsească fâșia Gaza pentru că urmează o criză pe care unii dintre ei au mai trăit-o, cei mai mici nu. Dar după anul 2014, când am asistat la o criză umanitară în fâșia Gaza, se pare că ONU nu vrea să se mai petreacă același scenariu. Statele Unite, de asemenea, atrag atenția în legătură cu greșeala pe care ar face Israelul dacă ar invada cu armata fâșia Gaza. La ce ne putem aștepta din punct de vedere strategic după această întâlnire între Anthony Blinken și Benjamin Netanyahu după ziua de azi, care a fost plină de confuzie? Deci eu cred că domnul Blinken a făcut un tur, a colectat opiniile celor interlocutorilor cu care a discutat și a venit și le-a expus acestora împreună cu o analiză lui Netanyahu. Eu nu mă aștept în aceste condiții ca Israelul să dea drumul la această, să spunem, la frontieră. Invazia terestră, ca să spun așa, pentru că aerian și altfel, raportul forțelor speciale, ei sunt deja prezente acolo. Într-adevăr, este o chestiune extrem de complicată. Israelul trebuie să ia în calcul o mulțime de factori, mai ales că opinia publică, vedeți că deja e mobilizată să acționeze, să reacționeze la ce face Israelul și ca atare, după părerea mea, cred că lucrurile vor rămâne așa într-un fel de așteptare. Gaza este asediată, oamenii au plecat în cea mai mare parte spre sud, condițiile sunt pregătite, acum dacă avem go sau nu avem go la această acțiune, eu cred că se va mai amâna un pic. În funcție de ce atârnă amenințările Iranului, Iranul spune suntem gata să acționăm imediat. Da. Acum, haideți să, înainte să vă răspund la treaba asta, să vă spun următorul lucru. Fără acțiunile criminale ale Hamas de acum 10 zile, n-am fi ajuns deloc aici.
Și atunci problema, vedeți dumneavoastră, e și una morală, că până la urmă vrei să obții independența, dar nu așa. Adică nu omorând oameni nevinovați la întâmplare, cum a făcut Hamas. Bun, că Hamasul a făcut acest lucru ca să stârnească reacția Israelului, e clar acest lucru și mai ales prin ce se întâmplă ulterior. Dar cred că în momentul de față sunt luate în calcul o serie întreagă de elemente tactice care țin de situația din zonă. Vedeți, e armistițiu, nu e armistițiu, armistițiu va fi atacat sau nu va fi atacat. Eu nu cred că va fi atacat acel punct de trecere. Și strategice, dacă intrăm sau nu intrăm până la urmă, adică Israelul se vede dacă decide să intre sau armata, a văzut, a spus, are nevoie de un ordin politic. Uh-huh. Asta nu poate să vină decât de la guvern, de la primul ministru, președinte eventual, dar președintele nu prea intră în asemenea chestiuni. Și atunci, deci, sunt o mulțime de factori în această ecuație, ea nu e încă rezolvată și se lucrează la rezolvarea ecuației, până când vom avea un rezultat. Da, foarte interesant punctul dumneavoastră de vedere, domnule ministru Pașcu. Nu credeți că această invazie terestră va avea loc? Nu, va avea loc. Poate s-ar putea să aibă loc. Nu iminent. Nu iminent. Asta e ideea. Domnule Popescu, ecuația asta ar putea să fie modificată și de anunțul făcut în urmă cu puțin timp, ostatici, 199 de persoane, copii printre ei care se află în mâna Hamasului. Ar putea să facă ei obiectul negocierii acum? Bineînțeles că ar putea să facă, ba chiar îl și face. În momentul de față există negocieri intense în diferite formate, bilaterale, multilaterale, etc., pentru eliberarea ostaticilor. Negocieri care au loc cu implicarea activă a mai multor actori statali. Nu am nicio îndoială în această privință de negocieri active. De altfel, problema ostaticilor a reprezentat și reprezintă una din problemele pentru care Israelul a întârziat adoptarea deciziei politice de inițierea invaziei terestre în fâșia Gaza. Ostaticii, problema civililor, deci cum anume va avea loc o incursiune terestră cu victime cât mai puține în rândul civililor și de bună seamă și cunoașterea în detaliu a posibilor reacții ale lumii arabe față de această invazie. Acestea sunt cele trei motive principale pentru care s-a amânat invazia. Asta, într-adevăr, secretarul de stat american Blinken îi prezintă premierului israelian rezultatele turneului său diplomat, turneul diplomatic care a avut ca obiectiv principal testarea, cunoașterea reacțiilor posibile ale statelor arabe în cazul invaziei terestre și formatarea acestei invazii terestre, astfel încât să se țină cont de opinie, evaluările și poziționările principalelor actori statali din lumea arabă, astfel încât invazia să se producă fără riscul unei implicări militare directe în conflictul unor țări arabe și sau a Iranului. Nici eu nu mă aștept ca această invazie terestre să aibă loc, deoarece constat că turneul diplomatic s-a finalizat cu evaluări ultrasensibile, în sensul că există o serie de poziții ale unor actori statali din lumea arabă care, iată, împiedică în momentul de față crearea premiselor necesare pentru adoptarea deciziei de invazie terestră. Nici eu nu cred că această invazie terestră va avea loc, cel puțin nu până la sosirea în Israel și plecarea din Israel a președintelui Statelor Unite. Este posibil ca o vizită a președintelui american să aibă loc în Israel miercuri-joi. Da. Bineînțeles că până acolo nici nu poate fi vorba despre invazie terestră. Da, e foarte posibil această vizită a lui Joe Biden în Israel. Joe Biden, a cărui lungă carieră de om politic îi conferă statutul unui foarte bun cunoscător al acestei zone, domnule Popescu. Joe Biden încă din anii 70, de pe vremea când era senator, avea relații apropiate și o foarte bună înțelegere și cunoaștere a situației din Orientul Apropiat. Și de aceea apelul său, le reamintim telespectatorilor, președintele american spune, ar fi o greșeală să intrați terestru în momentul acesta în fâșia Gaza. Aveți grijă la consecințe. Deci, dacă pe de-o parte vineri discutam deja despre sprijinul necondiționat al Statelor Unite, exprimat de Antony Blinken, acum, domnule ministru Pașcu, un mic bemol, o mică nuanță pe care o aduc Statele Unite în ecuație. Mare grijă la consecințele unui atac asupra civililor, nu? Categoric, asta e o chestiune fundamentală. Ar fi fost de la bun început.
Și vedeți dumneavoastră că până la urmă toată lumea a fost oripilată de ce au făcut Hamas în Israel în urmă cu 10 zile, pentru că în momentul de față toată lumea să fie atentă la cauza palestiniană. Și asta ți arată că de fapt toată chestiunea a fost tocmai pentru a provoca o asemenea situație. În momentul de față, așa cum a spus și noastră foarte bine și domnul Popescu, sunt multe lucruri de luat în calcul. Dacă Israelul va intra acolo cu celelalte forțe, adică va intra terestru în zona respectivă, nu-mi dau seama cât de mult ar putea să obțină în decapitarea mișcării Hamas, poate distrugerea logisticii, dar asta se poate face și pe calea aeriană. Acum, atenție la populația care a plecat de acolo și dacă stă să treacă în Egipt, ăștia vor trebui să fie verificați, să nu fie dintre cei care au participat la masacrele de acum 10 zile. Deci sunt și tehnice foarte, foarte multe amănunte care trebuie să fie luate în calcul. Dar, vedeți dumneavoastră, consensul nostru este că nu este iminent această chestiune. Ce e mai important, după părerea mea, este în ce modalitate se va repune pe tapet crearea statului palestinian. În 1948, când a existat o rezoluție a Națiunilor Unite și s-au stabilit cele două state, Israelul, care s-a pronunțat, adică s-a creat, dar statul palestinian nu s-a creat, pentru că n-a fost mulțumit cu teritoriile pe care le avea, le-a pierdut într-un război care a început atunci. Și de atunci au mai fost câteva războaie. În momentul de față, statul palestinian primește, ar primi, dacă se constituie, mult mai puțin din ceea ce ar fi avut în 1948 dacă ar fi acceptat lucrul acela. Deci cu cât negociezi mai mult și ești mai nemulțumit, obții mai puțin. Să sperăm că de data asta se vor mișca cumva lucrurile, însă marile puteri nu sunt pe aceeași lungime de undă. Pentru o asemenea decizie pentru statul palestinian ar trebui să existe un consens al marilor puteri, ori din diverse cauze acesta nu există. Și asta este un obstacol principal. Da, un obstacol principal care împiedică și pe românii aflați în fâșia Gaza să iasă de acolo. În total sunt 1000 de străini în fâșia Gaza și peste un sfert dintre ei, în jur de 250, sunt români. Români care află, domnule Popescu, și aici facem apel la experiența dumneavoastră de diplomat, care află de la Ministerul Român de Externe că ar fi bine să se ducă spre frontiera cu Egiptul, dar această frontieră, după cum vedem, nu se deschide. Da, sunt într-adevăr câteva sute, eu aș spune peste 1250 cel puțin de cetățeni români, 260 de cetățeni ucraineni, spunea președintele Zelenski ieri sau chiar astăzi de dimineață, cu siguranță sunt peste 1000 de cetățeni. Aici trebuie să mergem pe experiența, pe cutuma, pe tradițiile și pe modul de lucru al Statelor Unite, care pot reprezenta un model pentru noi. Americanii, iată, au anunțat cetățenii americani care se află în fâșia Gaza că soluția optimă este aceea de a se deplasa la punctul de trecere a frontierei din sudul fâșiei Gaza cu Egiptul, care ar putea să fie deschis. Am văzut într-adevăr foarte multă confuzie vis-a-vis de posibilul acord trilateral cu privire la deschiderea temporară a acestui punct de trecere a frontierei. Chiar dacă existența acestui acord a fost dezavoată și cred că din rațiuni de securitate, pentru că la încheierea acestui acord organizația Hamas nu a participat și exista riscul ca organizația Hamas să amenințe militar cu lovituri aeriene sau cu oricare alt tip de lovitură punerea în practică acestui acord, de aici și reacția de dezavoare oficială care vine din Israel. Însă mă aștept ca în orele sau zilele următoare un astfel de acord să existe și pe acest punct de trecere a frontierei să poată părăsi fâșia Gaza în primul rând cetățenii străini și simultan sau succesiv cetățenii cu dublă cetățenie. Deci sunt extrem de convins că înainte de efectuarea unei invazii terestre a armatei israeliene în fâșia Gaza,
va avea loc rezultatul sau un acord al efortului diplomatic condus de Israel și Statele Unite pentru ca pe acest punct de trecere a frontierei să poată să fie evacuați cetățeni străini și cetățeni cu dublă cetățenie, inclusiv cetățeni români. Foarte bună relație bilaterală între România și Israel, foarte bună relație bilaterală între România și Statele Unite, precum și implicarea activă a altor actori statali pentru chestiunea evacuării civilor. De exemplu, astăzi ministrul de externe al Germaniei se va afla în Israel și unul din obiective îl va reprezenta cu siguranță depunerea de eforturi pentru evacuarea în liniște și în securitatea cetățenilor germani. Toate aceste lucruri pe mine mă îndreptățesc să fiu oarecum optimist și să cred că în următoarele ore sau în următoarele zile, pe acest punct de trecere a frontierei, care se va deschide temporar pentru evacuarea cetățenilor străini și sau cu dublă cetățenie, pe acest punct de trecere a frontierei vor putea fi evacuați în liniște și securitate și cetățenii români din Făcia Gaza, care doresc să evacueze, să fie evacuați. În momentul acesta, cred că toată lumea dorește să plece de acolo. Vă rog, domnule Pașcu. Mai e o chestiune. Vedeți, Marea Britanie a trimis o forță în zonă și, de regulă, asemenea forțe nu sunt pentru lupte navale sau debarcări maritime și așa mai departe. Dar oamenii aceia pot să preia direct de pe plajă anumite persoane. Da, și nu este exclus ca să existe la un moment dat o soluție și de acest gen, măcar pentru cetățenii britanici, nu-mi dau seama. Ne putem aștepta să existe și asemenea situații. Se duce și domnul Ciolacu, înțelegem, în Israel. Ar putea să aibă discuții de genul acesta? Merge în Israel, nu merge în Gaza. A, nu, merge în Israel, da, dar mă refer la discuții, da, aveți dreptate. Da, bine, atunci ne întrebăm, vă rog. Pușcașii marini britanici merg acolo, în plajă, chiar acolo, în buza Gazei, ca să spun așa. Deci ei au acolo treabă. Este cabinetul de război al lui Netanyahu, este reunit și el acum, sunt miniștrii care decid ce vor face, dar toate sunt legate, după cum spuneam, probabil că aceste mesaje pe care Antony Blinken le-a cules din Iordania, din Qatar, din alte țări din Orientul Apropiat pe care le-a vizitat în ultimele zile, vor fi puse pe tavă către Netanyahu. Uite, asta am reușit să fac. Hai să vedem ce facem de aici înainte, domnule Popescu, nu? Da, așa este. În primul rând, riscul cel mai mare reprezintă posibilă escaladare a conflictului într-un regional. Este de bună seamă pentru toți actorii implicați, aș spune chiar pentru toți actorii implicați, este actorii statali, nu neapărat și organizațiile, da, paramilitare sau teroriste. Este obiectivul maximal. Ei bine, dacă acest obiectiv este atins, trebuie să spunem clar și respicat că Washingtonul a contribuit maximal decisiv la îndeplinirea acestui obiectiv. Evitarea escaladărilor posibile. Cum anume? Iată, prin acest rudeu diplomatic în care s-au colectat, da, pozițiile importanților actori statali de pe plan local din regiune și se va reuși, să spun că se va reuși, iată, evitarea acestor poziții. În egală măsură însă, nici Iranul, Teheranul, nu stă deoparte. A existat un turneu diplomatic în Irak, Liban, Siria și Qatar al ministrului iranian de externe. Iată, Qatarul a fost singurul loc în care cele două turnee diplomatice american și iranian s-au întâlnit. Dacă există reevaluări ale părții americane cu privire la oportunitatea efectuării unei intervenții terestre a armatei israeliene în Fâșia Gaza, eu cred că aceste rezerve se datorează unei poziții mai ferme a Qatarului, care s-ar împotrivi unei astfel de invazii și, bineînțeles, riscurilor de reacție care vin din partea Israelului. Israelul, în principal, a avut o serie de declarații care pot fi privite ca fiind contradictorii, dar declarațiile minimale, belicoase, au fost legate de riscul deschiderii unor fronturi militare, a se vedea Hezbollah în Liban. Deci nu neapărat riscul unei intervenții militare directe a Iranului în conflict, ci riscul deschiderii unor fronturi militare adiționale, respectiv cel reprezentat de Hezbollah în Liban și posibil risc legat de transferul de arme inclusiv din partea Iranului către Hezbollah pe teritoriul Siriei pe baza axei Iran-Siria-Federația Rusă. Încă o dată, dacă aceste eforturi diplomatice vor fi încununate de succes, Statele Unite trebuie felicitate pentru efortul absolut uriaș de evitare a escaladării, transformării acestui conflict într-unul regional, iar dacă nu, înseamnă că nu s-a mai putut, numai că se va discuta cum anume posibila intervenție
trebuie să fie formatată atât de creativ încât victime colaterale în rândul civilor să fie cât mai puține, cât mai reduse. Pe de altă parte, au loc discuții între Putin și Siria, domnule Ioan Mircea Pașcu. Putin practic s-a poziționat pe axa pe care îl știam în acest conflict. Sigur că da, n-au avut ei mult de a face cu situația asta să o provoace, dar în orice caz vor să fie prezenți în fotografie și ca atare singura modalitate de a intra în fotografie este să meargă la aliatul pe care l-au sprijinit și i-au sprijinit supraviețuirea respectiv în Siria. Însă în același timp trebuie să luăm în calcul o anumită nuanță. Acest război și pozițiile adoptate de Rusia în acest conflict, în această situație, hai să-i spunem situație, să nu o caracterizăm, au cam îndepărtat Israelul de Rusia. Și exista o relație extrem de cozy, ca să spun așa, de caldă între Israel și Rusia. Vedeți că Israelul a refuzat să condamne acțiunile Rusiei în Ucraina și așa mai departe. Ori am impresia că iubirea asta a suferit o lovitură în urma acestei situații de acolo, pentru că e clar că Rusia sprijină statele arabe, sprijină pe palestinieni și nu atât de mult pe izraelieni. Așa că aici e de urmărit și în continuare și această chestiune. Referitor la frontul din nordul Israelului, ăla nu poate să fie un front normal. Pentru că Hezbollah-ul este o forță de gherilă. Ea are arme, primește arme continuu, culoarul ăla funcționează de ani de zile, vedeți că din când în când izraelienii îl bombardează, dar nu dispun de tehnică grea de luptă, nu dispun de avioane, nu dispun de formațiuni militare majore ca să lanseze o acțiune terestră. Deci vor fi probabil rachete, vor fi probabil încercări de incursiuni și așa mai departe în zona respectivă, dar nu va fi un front activ de tip clasic. Israelul deja controlează, după părerea mea, situația în zona respectivă. Da, problema e Iranul, așa cum a spus și domnul Popescu, Iranul în sine. Iranul, să vedem ce va face Iranul, pentru că aici e toată chestiunea. Eu nu cred că Iranul va risca să intre într-un război împotriva Statelor Unite ale Americii. Statele Unite au deja forțe în zonă. Sigur, toate lucrurile astea sunt pe masa de discuții și de tratative pe care Statele Unite le poartă, Antony Blinken le poartă cu Benjamin Netanyahu, Bashar al-Assad și Putin au discutat prin telefon modalități de a opri atacurile israeliene asupra fâșiei Gaza și cer ajutor umanitar, cer să se permită crearea acelui coridor pentru resurse, pentru medicamente și pentru alimente, domnule Popescu, un apel pe care Națiunile Unite, ONU, îl face de câteva zile, așa cum face de fiecare dată în caz de conflict, nu? Da, și domnul Pașcu a evidențiat sintetic obiectivul principal al Federației Ruse să încapă în fotografie. Inclusiv, de exemplu, cum se traduce acest obiectiv al Federației Ruse de a încapa în fotografie. Federația Rusă a transmis mesaje subtile către Israel, potrivit cărora ar dori să fie un negociator al soluționării parenției a conflictului. Iar ambasadorul Israelului, Federația Rusă, s-a simțit obligat să iasă public și să spună că da, teoretic orice este posibil și Federația Rusă poate fi un negociator al conflictului, numai că pentru asta trebuie să existe o influență reală a negociatorului asupra ambelor părți. Ambasadorul Israel în Federația Rusă spune clar, dacă Federația Rusă poate opri organizația Hamas să mai desfășoare acțiuni teroriste, atunci da, ar putea funcționa ca negociator. Deci, practic, Israelul respinge inițiativa colaterală de culise a Federației Rusă de a funcționa ca negociator și Federația Rusă nu are mari posibilități de joc politic aici, are interese, are obiective, are aspirații, însă posibilități de joc sunt reduse doar prin proxy, prin relații
cu Iran și prin Siria mai poate obține ceva. Mâine președintele Federației Ruse va fi în China, va rezulta și acolo o aliniere teoretică, doctrinară, ideologică, publică de poziții sino-rusă. Ambele părți se vor pronunța pentru încetarea acțiunilor ostilităților militare și reluarea negocierilor, numai că și Beijingul și Moscova rămân extrem de departe de posibilitatea reală de a pune umărul la dezamorsarea situației. Aici Statele Unite, Statele Arabe, Israelul și Iranul sunt principalii actori statali și regionali relevanți, sunt actorii de linie care joacă, care desfășoară activității politilor diplomatice manifeste pentru identificarea soluțiilor de oprire a escaladărilor posibile. Deci Federația Rusă avem doar aliniere ideologice și obiective care nu pot fi susținute de instrumentele din teren. Federația Rusă nu mai dispune de multe instrumente în teren, chiar dacă există militar în Siria, însă conflictul declanșat de Federația Rusă împotriva Ucrainei a slăbit inclusiv capabilitățile militare tactice ale Federației Rusă în zonă, iar capabilitățile politico-diplomatice sunt relativ modeste. Federația Rusă nu poate intra în fotografie decât cu un rol periferic. Foarte delicată chestiunea cetățenilor din Orientul Mijlociu aflați pe teritoriul României. Se știe încă de pe vremea lui Ceaușescu, domnule ministru Pașcu, și vom vorbi despre asta. În România s-au antrenat trupe prin anii 70, cărora Ceaușescu le-a... Luptători, sigur, cărora Ceaușescu le-a permis și i-a și primit, i-a găzduit aici. Dar ne întoarcem la prezent, pentru că sunt articole de presă, comentarii, potrivit cărora ar exista o preocupare din partea autorității române, din partea polițiștilor, pentru un fel de localizare a cetățenilor din Orientul apropiat. Avem o legătură telefonică directă cu domnul Cosmin Andreica de la Europol. Bună ziua, domnule Andreica! Ne puteți confirma dacă astfel de misiuni, sigur, extrem de delicate, sunt desfășurate de polițiști români? Da, bună ziua. Într-adevăr, aceste activități sunt realizate în mod curent. Sigur, depinde de context și de circumstanțe. Acele fișe de cazare pe care fiecare turist trebuie să le completeze, trebuie să fie puse la dispoziția autorităților în momentul în care se solicită acest lucru și este important și oarecum firesc ca și poliția română să dea o mână de ajutor pentru a putea preîntâmpina orice fel de potențial risc de escaladare a unor situații conflictuale pe teritoriul țării ca urmare a acestei intervenții armate în fâșia Gaza. Deci este un lucru firesc care se întâmplă în mod obișnuit. Acele fișe de cazări și acele informații privind la persoanele care sunt cazate ori sunt transmise. Poliția verifică principal dacă într-adevăr identitatea acelor persoane este una și aceeași cu cele de pe fișele de cazare și cu cele de pe actele de identitate prezentate la momentul în care aceste persoane din acele zone se cazează pe teritoriul României în unități de deprimire turiști. Domnule Pașcu, Europa întreagă se teme de acest risc de contagiune al extremismului, al terorismului, al atentatelor. Unde ne aflăm noi? Unde se află România din punctul ăsta de vedere, în materie de risc? În materie de risc, nu aș putea să spun exact unde ne aflăm, dar, într-adevăr, există mase mari de musulmani, de arabi, de palestinieni în Europa. La Bruxelles, de pildă, sunt cartiere întregi unde poliția nici nu intră de la o anumită oră în sus. Acolo s-au și ascuns unii dintre cei care au comis atentatele de la Paris în 2015. Deci toată această masă, care până acum vedeți că n-a fost atât de activă în ultimii ani, a devenit brusc activă datorită acestui conflict. Ceea ce îți arată că lucrurile au fost bine puse la punct, n-a fost vorba numai de o chestiune întâmplătoare. Toată lumea trebuie să fie atentă la treaba asta. E bine că autoritățile române fac această chestiune, urmăresc, mai stau atenți. Nu văd însă ce ar câștiga cineva, un activist din ăsta Hamas sau de altă rând, să facă un atentat în România. România nu e o țară unde toate reflectoarele stau pe ea, cum sunt alte țări.
Deci bangul pe care poți să-l facă o asemenea acțiune în România nu e mare. Dar asta se referă la o chestiune, să spunem așa, intenționată. Uh-huh. Dar sunt și radicalizați din ăștia care știu că e ziua jihadului, iau un cuțit și te trezești că îți atacă niște cetățeni pe stradă, cum s-a întâmplat la Paris, în Franța. Da. Cu ăștia n-ai ce să faci. Încă o dată remarc faptul că persoana respectivă în Franța era în atenția poliției. Adică toți, dar toți, absolut toți teroriștii radicalizați din Franța erau în atenția poliției. Ce atenție o fi fost aia, la ce să uitau la ei, nu știu. Dar au comis ce au comis. Deci, la asta, aici nu prea poți să știi dacă se radicalizează ceva. Deși istoria noastră nu este ca să avem. Am avut unul, două cazuri, niște băieți, un băiat tânăr, nu știu unde, pe la Timișoara, prin altă parte, dar nu mare lucru. Deci, aș spune eu că suntem relativ în liniște. Nu exclud că, Doamne ferește, se poate întâmpla oricând ceva, dar, în principiu, cam asta e raționamentul, să spunem că suntem. Vă mulțumesc tuturor pentru intervențiile dumneavoastră, pentru că vorbeați despre ceea ce s-a întâmplat în Franța. Emmanuel Macron face un anunț în urmă cu puțin timp. Președintele Franței spune că vor fi expulzați toți cei care s-au radicalizat. Toți radicalizații, acesta este termenul folosit de el. Îi mulțumesc foarte mult domnului profesor Grisiar Pârvulescu, ni se alătură într-o legătură telefonică directă. Bună ziua, domnule Pârvulescu, mulțumesc mult! Bună ziua, mulțumesc și eu pentru invitație. Vorbim despre creșterea tensiunii în Europa, despre un summit extraordinar de urgență a liderilor din Uniunea Europeană, care va avea loc mâine. Ne uităm mai ales la Franța, acolo unde, iată, se ia această decizie a expulzării celor radicalizați. Bun, rămâne de văzut ce înseamnă radicalizați. Într-adevăr, rămâne de văzut, dar, spre exemplu, vorbim de persoane care nu au cetățenie franceză. Da, știți, astăzi suntem pe 16 octombrie. În urmă cu 3 ani, profesorul Samuel Paty a fost asasinat, executat, tot de un cecen, la cererea, comanda unor elevi musulmani care erau nemulțumiți de orele pe care îl făcea. Acum, la Arras, crima de vinere a fost făcută tot de un cecen, radicalizat. E un întreg scandal în Franța, pentru că în 2014 ar fi trebuit să fie expulzată întreaga familie. Nu s-a întâmplat acest lucru pentru că organizații de apărare a drepturilor omului au considerat că este nejustificată acțiunea de atunci. Fostul ministru de interne în acel moment a trebuit să dea și explicații zilele trecute. Ce înseamnă radicalizat? Tânărul despre care vorbim era fișat S în Franța, adică era vizat de către autoritățile franceze, fusese controlat cu doar o zi înainte, nu găsiseră nimic pentru care să-l izoleze și acum într-o democrație nu poți pur și simplu de la o bănuială și de la o clasificare să treci la concluzia că ai de-a face cu terorism. 10.000 de fițați ești în Franța, adică sunt enorm de mulți și e foarte greu ca ei să fie supravegați permanent. Această idee care e preluată puțin de la extrema dreaptă și anume expulzarea lor vine în contextul în care societatea franceză este foarte polarizată în legătură cu ceea ce s-a întâmplat pe 7 octombrie. Atentatele teroriste ale Hamas, pogrom în adevăratul sens al cuvântului, pentru că evrei au fost omorâți pentru că erau evrei, au trezit în Franța o polemică. Extrema stângă, care se consideră antisionistă, promovează de multe ori un antisemitism fățiș, la care se alătură și anumite grupări din populație care sunt sensibile la această temă. Riscurile de aici vin. De fapt, problemele sunt vechi, asta încercam să vă sugerez, nu sunt noi, dar acum cu situația din Gaza, ele pot oricând să devină tensionate, dar nu doar în Franța, ci peste tot în Uniunea Europeană, Statele Unite și în Canada, pentru că, așa cum explica profesorul Pașcu mai devreme, oricând pot apare personaje care, fără să fie coordonate neapărat din Orientul Mijlociu, pot trece la acțiune, pentru că așa li s-a cerut, nu-i așa, prin o postare pe care Hamasul sau iranienii au făcut-o.
Despre summitul de mâine, adică despre mobilizarea autorităților de la nivelul Uniunii Europene, domnule Pârvulescu, există o recunoaștere aproape oficială pe care probabil că o vor statua în documente semnate mâine al riscului creșterii tensiunilor în Europa? Ne putem aștepta la măsuri concentrate la nivelul Uniunii Europene? Se va discuta despre asta, dar președinția franceză, că tot vorbeam de Franța, propunea, spre exemplu, un document european care să presupună o luptă coordonată împotriva limbajului URI. E bine, țări pe care le cunoaștem foarte bine, Polonia și Ungaria, au blocat acest lucru, pentru că dacă nu ai o politică coordonată la nivel european, politicile naționale eșuează. În epoca smartphone-ului și a rețelelor sociale, vedem foarte bine cât de mult contează modul în care se face comunicarea. Am văzut cum atentatele din 7 octombrie au fost transmise în direct pe rețelele sociale pentru a produce frică sau pentru a produce, din contră, mobilizare. De aceea este important, dincolo de întâlnire, care are o semnificație politică puternică, să se găsească mijloace eficace pentru a lupta împotriva radicalizării unor părți ale populației, și nu este deloc simplu acest lucru. E mai degrabă o încercare de a coordona politicile de securitate, de a impulsiona această colaborare, pentru că are nevoie permanent de impulsionare politică. Dar nu cred că, dincolo de un comunicat de presă, vor rezulta niște măsuri concrete, pentru că ele trebuie să fie luate în condițiile în care există consens, iar consensul în problemele acestea nu prea există. O informație nouă, Israelul refuză vizita lui Volodymyr Zelensky la Tel Aviv. Președintele ucrainian a vrut să meargă acolo și oficialitățile israeliene susțin că nu este momentul potrivit. De ce? Pentru că, și așa discutăm foarte mult, din punctul meu de vedere, frontul din Gaza este un nou front al unui război care este deja mondializat și care se duce fie fierbinte, ca în Ucraina și în Israel, fie prin specificitatea războiului hibrid și prin teoriile conspirației, iar prezența lui Zelensky acolo, ca și de altfel se vorbea la un moment dat despre prezența primului ministru român acolo, nu ar fi de foarte bun augur, în primul rând pentru că Zelensky are o anumită imagine și ar putea să stimuleze anumite reacții din partea susținătorilor Iranului. Vorbeam despre riscuri teroriste în România, spre exemplu. Ele sunt mici, nu inexistente, dar o vizită a primului ministru român în Israel ar putea crește, pentru că ar crește expunerea mediatică a României, care ar deveni dintr-o dată o țintă pentru unii. Iată de ce cred că în momentul de față vizitele pe care le-am văzut cu toții al ministrului de externe italian, francez, nu mai discutăm de Antony Blinken, secretarul de stat american, ele aveau un rol foarte clar, acela de a încerca să găsească prin rețelele pe care le au, prin influența pe care au, să găsească soluții pentru menținerea unei situații echilibrate, pentru că riscurile ca în Orientul Mijlociu să asistăm la un război generalizat sunt mari, nu e vorba doar de amenințarea Iranului, pentru că avem societăți arabofone și musulmane care se mobilizează pentru un război sfânt împotriva Israelului. Asta este defamarea problemă. Nu că Israelul nu ar putea interveni în Gaza, ci cu o intervenție în Gaza ar putea duce la un conflict foarte riscant, nu doar cu Libanul, ci și cu alte state arabe pe care, mă rog, populația le-ar putea obliga să iau asemenea decizie. Ele nu, nedorind acest lucru, dar dacă există o presiune publică neputându-se împotrivi unei asemenea lucruri, și atunci cei care au influență joacă influența acolo, încercând să mențină situația cât se poate de clar sub control, sub controlul rațiunii, dacă vreți, pentru că asta e important. Și asta a făcut ca israelienii să-și întârzie foarte mult ofensiva terestră în Gaza. Da, spuneți, domnule profesor Pârvulescu, așadar că o vizită a premierului român în Israel ar putea să crească riscul de atentate. Asta am înțeles. Voiam să confirmăm dacă am înțeles bine, că e foarte important ceea ce a spus. Ați înțeles foarte bine și
cred că toată lumea este conștientă de acest lucru. E important să transmitem semnale de solidaritate, dar trebuie să evaluăm și riscurile pe care le presupun aceste semnale. Pentru că, da, cred că domnul Ciolacu este în campanie pentru prezidențiale și vrea să își dovedească un profil internațional, dar cred că o ședință comună de guvern la Kiev este o idee excelentă și ar trebui să rămânem doar la acest nivel și să mergem mai departe. Da, același domnul Ciolacu în campanie care spunea că statul nu e crucea roșie pentru românii care voiau să se întoarcă de acolo. Un scurt comentariu pe tema felului în care statul român a gestionat situația românilor din Israel și acum din fâșia Gaza. În continuare sunt peste 200 de oameni care așteaptă să vadă ce vor face. Dar n-au ce să facă. Statul român nu poate să facă mare lucru, așa cum nici America nu poate face un mare lucru. S-a discutat despre o înțelegere egipteană Hamas-Israel, care până la urmă a fost contrazisă și de israelieni și de Hamas, care să asigure trecerea celor cu pașapoarte străine în Egipt. Deci câtă vreme nu există puncte de trecere a frontierei, nici românii, nici alții nu vor putea să-i ajute pe cetățenii lor cu dublă cetățenie. În ceea ce privește situația din Israel, dincolo de victimele pe care le cunoaștem, cetățeni cu dublă cetățenie română și israeliană care au murit în atentatele teroriste sau în luptele cu Hamas, în general autoritățile române au încercat să găsească soluții și să asigure transportul atât cât s-a putut. Știți că și americanii au anunțat că vor sprijini inclusiv prin o operațiune navală repatrierea celor care au pașapoarte americane, dar aceștia semnează pe propria răspundere o declarație prin care declară că vor susține financiar, vor întoarce cheltuielile, vor returna cheltuielile pe care statul american le face cu transportarea lor. E o problemă de logistică, deci, și o problemă complicată, mai ales în condițiile în care din ce în ce mai puține avioane aterizează la Tel Aviv. Deci cred că au încercat să găsească soluții și vor încerca în continuare să găsească soluții, dar că acestea nu pot să fie miraculoase și că întotdeauna vor rămâne unii care vor avea dificultăți în ceea ce privește transportul. Dar în final, având în vedere și bunele relații pe care le avem cu Israelul, probabil vom găsi soluții și pentru acestea. Mulțumesc mult, domnule Pârvulescu, pentru intervenția dumneavoastră. Facem o foarte scurtă pauză și ne întoarcem. Da, o informație de ultim moment. Nu doar că merge domnul Ciolacu în Israel, dar vor merge și ministrul apărării și ministrul de externe. Astea sunt informațiile, l-ați auzit puțin mai devreme pe analistul politic, politologul Cristian Pârvulescu, spunând că această vizită ar putea să atragă atenția asupra României și nu în cel mai plăcut mod. Domnul Pârvulescu a spus cu subiect și predicat că vizibilitatea provoacă risc de atentate în această perioadă. Risc de aglomerație peste măsură în București în această dimineață. Am fi fost mai mulți, am fi avut mai mulți invitați dacă n-ar fi intrat în renovare podul Grant. Ne bucurăm că a intrat în renovare, dar drumurile au fost super aglomerate și din cauza ploii din această dimineață. Cum va arăta traficul în următoarele zile și ce trebuie să ne cumpărăm, Ștefan Edveș, ca să ne deplasăm pe zona aia? Cu ce să ne deplasăm? Nu știu. Că înțeleg că așa va fi în fiecare dimineață. Te ascultăm, Ștefan. Exact așa va fi în fiecare dimineață până în primăvară, undeva în luna martie-aprilie 2024, pentru că acest pod, această lucrare de infrastructură a intrat în reparații capitale. Din 1982, de când a fost construit, o singură dată în anii 90-2000 au fost anumite reparații, apoi în 2019 calea dinspre Turda spre Crângaș. Fac o paranteză de 10 secunde. Eu l-aș invita pe premierul Marcel Ciolacu, l-aș invita pe podul Grant, să vină pe podul Grant fizic și să vadă ce înseamnă să parcurgi distanța de la din zona Turda spre Crângaș și mergi aproximativ 400 de metri cu mașina, undeva la 45 de minute aproximativ o
o oră. Așa din suferința din vocea ta deducem că te-ai aflat printre captivii de pe podul Grand. M-am aflat printre cei, nu știu, zeci de mii de oameni, de șoferi, poate 100.000 de oameni blocați. Și acum când vorbim, podul Basarab este blocat, nu doar podul Grand. Pentru că singura variantă de a ocoli podul Grand rămâne podul Basarab. Dacă stăm și ne gândim în următoarele 3, 4, 5, 6 luni, capitala va fi blocată, înseamnă că noi ușor, ușor ar trebui să nu mai utilizăm nicio mașină, pentru că primăria capitalei nu are nici o soluție, nici una. Și mai mult decât atât, ei trebuie să se grăbească să lucreze, să repare podul, pentru că se lucrează sub tensiune. Știi bine, sub podul Grand se află calea ferată și acolo pe timpul nopții și în unele momente pe timpul zilei se lucrează sub tensiune. Chiar uneori se întrerupe tensiunea legată de calea ferată și de traficul. Ștefan, îți mulțumesc foarte mult pentru intervenția ta. Am vrut să punctăm situația din București pentru că a provocat foarte multe inconveniente în această dimineață. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi de la 15. Vă așteaptă Ioana Constantin la Politica Zilei. Ne revedem mâine la News Pass de la ora 12. Rămâneți cu bine!